Constituțiile statelor se vor schimba. Și uitați-vă cum s-a încălcat Constituția și nici nu s-a ținut cont de drepturile noastre în pandemie. Dar schimbarea Constituțiilor, faceți urechile largi și ascultați ce spun, nu se va realiza decât prin provocarea unor crize. Crizele create de legi aberante impuse pe motivul că se vor realiza crizele dacă acceptăm asta și asta. Scopul schimbării Constituțiilor țintește într-un singur punct final. E ultimul act al dramei, impunerea păzirii duminicii. Obligatorie. Iar pe noi doresc să ne pregătească să nu care cumva să nu primim semnul fiarei. Pentru aceasta trebuie aduse crize peste lume. Și pentru ca să se realizeze impunerea globală a primirii semnului fiarei, trebuie implementată noua ordine mondială. Pentru aceasta a trebuit să ajungem într-o criză și să vină o criză peste întreaga omenire. Spusese mai din timp David Rockefeller, ne trebuie o criză ca să implementăm o nouă ordine mondială. Eu l-am văzut și știu. Pandemia a fost una dintre crizele care trebuia și a spus că este o oportunitate pentru implementarea noii ordini mondiale. Acum și războiul din Ucraina este o oportunitate pentru implementarea noii ordini mondiale. Joe Biden a anunțat deja că din luna septembrie va începe noua ordine mondială. L-am auzit cu urechile mele. Iar America este în fruntea noii ordini mondiale. Vor digitaliza totul. Bani lichizi nu vor mai fi. Totul prin bancă și cu card. Și dacă începe o nouă ordine mondială, atunci toată lumea va trebui să facă la fel. Vom vorbi de v-am vorbit în trecut de organizarea puterilor și pregătirea lumii pentru impunerea semnului fiarei. Crizele sunt o oportunitate pentru asta și implicit pentru a schimba legile și Constituția cu promisiuni mincinoase că vom trăi mai bine. Ați văzut asta foarte clar în pandemie, legi neconstituționale. Impunerea semnului fiarei va fi privit ca o rezolvare a unor crize, că înainte de asta vin crizele. Și trebuie să primim ca să rezolvăm problema crizei. Însă și impunerea semnului fiarei va fi tot o lege aberantă. Dar până se va ajunge să se impună semnul fiarei, vom fi loviți de multe crize. Și în Tragedia veacurilor, nu am la îndemână paragraful, spune foarte clar că vor fi evenimente naturale, cataclisme, catastrofe și multe și multe. Și vor spune, trebuie să respectăm duminica pentru că Dumnezeu e supărat pe noi. Dragii mei, la orașe însă crizele sunt nespus mai mari, mai rele și mai grele decât la țară. Și nu degeaba spune Dumnezeu că trebuie să fim departe de orașe. Pandemia la țară a fost suportată, pot să vă spun, nespus de ușor. La orașe, aproape că n-am simțit-o. Celor din Ierusalimul înconjurat de oști, Domnul le-a spus să fugă când vor vedea Ierusalimul înconjurat de oști, bine știind, deschideți urechile, bine știind că unii vor fi în Ierusalim în timpul acela. Dar rețineți, solia plecării din Ierusalim, când Ierusalimul urma să fie înconjurat de oști, nu era pentru cei ce au auzit-o din gura Domnului și din gura ucenicilor. Domnul nu le-a spus să stea în Ierusalim până oștile romane înconjoară Ierusalimul. Dacă solia era din partea Domnului să stea acolo, în Ierusalim, până vor vedea oștile romane înconjurând Ierusalimul, însemna că Domnul îi expunea crizei ce a urmat din cauza asedirii Ierusalimului și era vinovat. Domnul nu ne expune unor crize și situații că ar avea plăcere să fie așa ceva. El ne avertizează de pericol și ne spune ce să facem pentru a putea rezista și scăpa. Ar fi vrut Domnul ca cei din Ierusalim să suporte o așa criză îngrozitoare? Nici de cum. Ei trebuiau să plece înainte de sosirea armatelor romane. Și pentru că Domnul n-a precizat data sosirii armatelor romane, trebuia să plece din timp. În Ierusalimul asediat, dragii mei, au fost și persoane care auziseră solia din gura Domnului și a ucenicilor și din gura celor care au predicat.
Despre ucenici nu se spune că ar fi fost în Ierusalim în timpul asediului. Solia de a părăsi Ierusalimul când oștile romane l-au înconjurat a fost pentru cei ce n-au avut posibilitatea să plece din cetate până atunci, cât și pentru cei ce au luat cunoștință atunci sau atunci și-au dat seama și au crezut ce spusese Domnul, pentru că harul oamenii și închide, nu Domnul. Și ei, dacă au crezut, ei și-au dat seama că trebuie să facă și ei la fel. Când citim pasajul despre distrugerea Ierusalimului, ne vine să credem că toți creștinii au fost îngrămădiți în Ierusalim. Nu este așa, dragii mei. Au fost unii, dar odată rămași acolo, au trebuit să suporte groaza crizei. Alții poate că plecaseră din el înainte de înconjurarea lui. Și undeva la o țară, departe de Ierusalim, n-au fost oștile romane, n-a fost criza aceea, n-au fost masacrați, n-au fost uciși că au ieșit să culeagă fructe sau plante, ceva să mănânce sau au mâncat acasă, nu i-au fost jefuiți. A fost o diferență. Astăzi aud pe unii adventiști care locuiesc în orașe folosindu-se de un paragraf din Spiritul Profetic care spune astfel, auziți. Așa după cum împresurarea Ierusalimului de către romani, armatele romane a fost semnalul de fugă pentru creștinii iudei, tot astfel asumarea puterii de către națiunea noastră în decretul impunând sabatul papal va fi o avertizare pentru noi. Atunci va fi timpul ca să părăsim orașele mari, pregătitor părăsirii orașelor mici pentru locuințe retrase în locuri singuratice și în munți. În munți. Solia, dragii mei, de a pleca din orașe când decretul de impunere a duminicii ca zi de odihnă va fi promulgat este pentru cei care au știut, dar care sunt obligați să locuiască în orașe neavând posibilități să plece până atunci. Cât și pentru cei ce vor accepta soliile îngerești trecând de partea Domnului atunci și ei vor trebui să plece. Dar nu pentru cei care astăzi pot să plece și nu vor fi prinși. Revin la ideea de a pleca din oraș la darea decretului duminical. Întrebarea mea este, credeți că atunci când decretul duminical va fi promulgat, mai puteți face ceva din ceea ce se recomandă a fi făcut înainte, dacă ai avut posibilitate să faci? E un semn mare de întrebare. Ești sigur că vei avea resurse la vremea aia când totul va fi cu cardul și prin bancă și ești sigur că vei mai avea resurse atunci ca să pleci și să-ți asiguri undeva un loc temporar? De trebuit va trebui să pleci dacă nu primești semnul fiarei. Dar dacă va fi să primești semnul fiarei, nu. Însă va fi greu să nu primești semnul fiarei și să vii acolo. Pe lângă a avea un adăpost, mai mă întreb și cu privire la starea de spirit a celor ce au ignorat atâtea solii din partea Domnului. Bazați pe acest pasaj care vi l-am citat mai sus, că atunci trebuie să pleci, bazați pe acest singur pasaj din Spiritul Profetic, cei mai mulți au ignorat și ignoră solia ieșirii din orașe pentru că le place acolo și ei spun că atunci când se va da decretul, spune ele, nu ai să plecăm din orașe. Așezând în fața acest pasaj, ca o scuză pierzătoare o numesc, refuză spre răul lor să ia seama la N pasaje din Spiritul Profetic care spun că urgent trebuie părăsite orașele. Ne luând în seamă aceste pasaje, dragii mei, cei mai mulți vor ceda primind semnul fiarei, crezând că vor scăpa de criză, dar vor experimenta criza îngrozitoare, mult mai mare de după încheierea timpului de har. Cei care nu vor primi semnul fiarei vor trebui și ei să suporte o criză cumplită. Totul va fi blocat și nu va mai putea cumpăra nici măcar bilet pentru călătorie, nu mai vorbim de combustibil pentru mașini. La vremea aceea totul va fi digitalizat, conturile și cardurile vor fi blocate dacă nu primești semnul fiarei. Criza va fi mare. Și ascultam și discutam și se spunea că vom fi urmăriți și ni se va cartela până și combustibilul. Te vei duce
să baci și o să spună, ai luat suficient luna asta, nu te mai duci unde vrei, mai stai acasă. Nu să mai luăm nici cât vrem acum, înainte de... Apoi, nu mai poți plăti nimic din ceea ce altădată aveai ca și facilități. Stresul va fi maximum. Telefonie poate nu mai ai, pentru că nu mai poți să plătești. Și e groaznic să nu mai știi de cei de-ai tăi și de ei de tine. Este orașe. Este spus foarte clar lucrul acesta. Dumnezeu spune, ieșiți, plecați din orașe. Dar nimeni nu ascultă. Iar când vor fi lovite orașele în care locuiesc, ce șansă de salvare mai ai? Cum era să mai scape de judecata lui Dumnezeu soția lui Lot, când nici luată de mână n-a vrut să plece din Sodoma? Poate ziceți că o durea de fiicele ei care rămăseseră acolo, de acord, și de casa ei. Însă dacă nu se ducea în Sodoma, putea fi evitată pieirea. Ce bine e să asculți de sfatul divin. Când îl respingi, dai ocazie diavolului să-ți întunece mintea și să-ți amorțească simțurile și vei ajunge în întuneric. Nu te crede deștept sau deșteaptă, respingând solia Domnului sau stabilind tu timpul când să asculți de El. Se vede că se ajunge aici doar de lipirea de spiritul lumii și nu de Domnul. Se vede, biserica s-a lipit de lume. Inimi împietrite, minți întunecate, este clar la ora asta. Mânia provocată de măsurile aberante, de restricțiile impuse arbitrar, au dovedit a fi lucrarea lui Satana de a distruge relațiile oamenilor dintre ei și dintre oameni și Dumnezeu. Starea de spirit provocată n-a fost deloc propice cultivării unui spirit blând și liniștit în timpul pandemiei cu restricțiile alea. Sigur, au fost câțiva oameni, poate, care au ținut la pacea lor sufletească, încrezând în Dumnezeu. Însă cei mai mulți au fost cuprinși de mânie și de răutate împotriva mai marilor. Și să nu credeți că am scăpat de criza pandemică. La orizont se pare că răsare iar. Se pare că nu ne mai vine să credem că se va repeta criza ce noi vedem că a trecut. Până ceva timp în urmă se spunea că în China nu se mai vorbește de COVID. China n-a avut probleme. Și așa a fost. Acum se pare că este o altfel de criză de COVID. Din China a plecat, iar ceea ce se întâmplă astăzi în China poate să umple din nou pământul. Uitați-vă ce se întâmplă în Shanghai. Oameni închiși în blocuri și urlă ca fiarele sălbatice pe ferestre, ca fiarele din sabane. Au pus sigiliu pe ușă ca să se știe dacă deschid ușa și dacă ies, sunt luați și vai de ei ce păzesc. Poate să le vină rău în casă, poate să aibă nevoie de medic. Nimeni nu are milă și poate muri acolo cu zile, închis și cu ușa sigilată. Ai deschis-o, ai rupt sigiliu, ai încurcat-o. Pe 12 mai va fi o întâlnire COVID la nivel mondial și nu este exclus să repetăm trista experiență a pandemiei și poate mult mai rău, cum s-a întâmplat după ce a venit Titus. Nu că virusul mai are efectul de la început. În China nu se vorbește de morți mulți. Vreo 3-4 din cât spun ei că au fost afectați. Dar rețineți, inițiatorii acestor planuri diabolice nu își pot aduce la îndeplinire planurile decât provocând crize mai departe. În pandemie la țară, v-am spus, n-a fost ca la oraș. Relaxarea a existat oricum. În curte a fost bine, este altfel, copiii s-au jucat, am ieșit pe stradă, n-a fost problemă. Se tot vorbește apoi de criză alimentară, de criză energetică, de criză de gaze și de criză financiară. Deja oamenii de la oraș cu potențial mic de cumpărare se plâng de scumpirea alimentelor. Criza alimentară începe cu scumpirea alimentelor, apoi cu lipsurile alimentelor. Vine vremea, dragii mei, când ceea ce s-a întâmplat în Ierusalim să vedem în orașele de astăzi. Criza va veni peste toată lumea. Însă, așa cum am spus,
orașele sunt primele care simt criza. Domnul începe cuvântarea din Matei cu o atenționare. Ascultați! De aceea când veți vedea urăciunea pustirii, cred că acum e rândul nostru. Oare nu vedeți urăciunea pustirii astăzi?